proiect. Aș începe prin a vă spune câteva cuvinte despre Transparency International. Este singura organizație internațională al cărei obiectiv este să lupte împotriva corupției la nivel global. Transparency România este chapterul național al acestei rețele care operează în peste 100 de țări ale lumii în acest moment. Am fost înființați în 1999 și de atunci TI România a dezvoltat o serie de proiecte și programe. Cum spunea domnul rector, activitatea noastră este exclusiv bazată pe astfel de programe și proiecte fiind finanțați exclusiv din astfel de surse, ceea ce uneori poate să constituie adevărată provocare, dar nu voi intra în aceste detalii. Programele noastre s-au axat în principal pe furnizarea de asistență tehnică și expertiză pentru sectorul public pe de parte, pentru instituții, o bună parte din resurse fiind canalizate către influențarea decizional, respectiv activități de advocacy pentru modificarea cadrului normativ. Și aș face doar câteva mențiuni aici referitoare la adoptarea codului de conduită pentru personalul contractual din instituții publice, la adoptarea legii privind protecția avertizărilor de integritate și la ratificarea Convenției ONU împotriva corupției. De asemenea, au fost o serie de activități de training pentru funcționarii și personalul instituțiilor publice. Dar pentru că suntem într-o lume a schimbărilor, criza economică ne-a forțat și pe noi să ne reorientăm intervenția, înțelegând că nu este suficient să cerem de la sectorul public o anumită conduită. Pentru că întotdeauna când vorbim despre corupție, vorbim despre doi actori. Vorbim despre sectorul public pe de-o parte, dar vorbim musai și despre sectorul privat, cel care a generat în cele din urmă această criză economică. Așa se face că, începând cu anul 2010, o bună parte din resurse s-a reorientat către promovarea standardelor de integritate în mediul de afaceri, în cadrul unui alt proiect pe care l-am închis la finalul anului trecut și care a avut drept rezultat semnarea a 5 pacte de integritate pe 5 zone diferite. Unul dintre ele se referă tocmai la mediul academic, Universitatea Danilus fiind partea acestui pact de integritate. Cele 5 pacte al mediului academic, sectorului non-profit, sector medical, mediul de afaceri, respectiv corporații și pactul de integritate pentru IMM-uri, se doresc a fi un nucleu dur de unde să se pornească aceste eforturi și să fie promovate modele de bune practici în promovarea integrității. De ce am ajuns la această abordare? Pentru că întotdeauna când vorbim despre corupție, vorbim despre costuri economice care afectează sectorul privat. Și ca să putem preveni corupția, e nevoie de o serie de instrumente. Uneori această corupție poate să apară fie voluntar pentru a accede la anumite resurse sau contracte, fie involuntar prin o înțelegere insuficientă a cadrului normativ, a procedurilor de lucru și așa mai departe. Tocmai de aceea, programele pe care noi ne-am axat au vizat dezvoltarea capacității și a programelor de conformitate în companii și a programelor de etică și integritate. Și aici apare și răspunsul la întrebarea de ce Transparency International România într-un proiect dedicat programelor de licență. Pentru că din perspectiva noastră și experiența pe care am acumulat-o în acești ani ne-a arătat că este extrem de important ca tinerii absolvenți, în special cei de drept, pentru că și zona noastră de activitate se canalizează pe această direcție, este extrem de important ca tinerii absolvenți să aibă capacitatea să răspundă acestor nevoi venite din piață, să poată să acceadă pe o poziție care vizează setarea programelor de conformitate într-o companie, stabilirea unui mecanism de etică și integritate într-o instituție publică. Și atunci, intervenția noastră vine tocmai pe corelarea programelor de licență cu aceste nevoi pe care le-am colectat, să spun așa, de la partea
profesorii din mediul de afaceri, dar și de la partenerii cu care lucrăm în ceea ce privește sectorul public, pentru că o facultate de drept în cele din urmă nu ne oferă perspectiva doar unei poziții în magistratură sau a unei poziții în barou, ci ne deschide un orizont foarte larg de oportunități pe piața muncii, atâta vreme cât reușim să le fructificăm cât mai bine. Mulțumesc mult de tot și sper să avem o conferință și o discuție cât mai interesantă astăzi.